Calta Boș. Ingrediente. Pentru calta Boș ne trebuie ficat, rinichi, plămâni de porc, de asemenea carne și grăsime de la capul de porc și gușă. Se mai pune șorici și, bineînțeles, mațe de calta Boș. O ceapă tocată mărunt și se adaugă condimente, piper, ienibahar, coriandru, fiecare după gust. Mod de preparare. Se fierbe carnea împreună cu ficatul, rinichii, plămânii, apoi toate acestea se toacă la mașină sau cu satârul mărunt, împreună cu ceapa, se amestecă și cu orez fiert, doar cine dorește, și cu toate condimentele necesare. Toate acestea se amestecă în puțină supă în care au fiert ca să aibă consistența unei paste. Apoi se umplu mațele cu ajutorul pâinii de cărnați și după ce sunt legați la ambele capete, se fierb în aceeași supă în care a fiert carnea timp de o oră. Apoi se scot cu strecurătoarea, se scurg bine și se înțeapă din loc în loc să iasă aerul. Se așează pe platou, se servesc sau se păstrează la cămară. Poftă bună!